Bună seara, vă spun tuturor și bine ne-am regăsit bronzați și frumoși după încă o mini-vacanță, da, pe care am avut-o cu toții și pentru că ai obținut bronzul perfect, acum să vedem cum îl menținem și cum să-l facem să fie cât mai frumos o perioadă cât mai lungă. Aceasta este tema pe care o avem în seara aceasta de dezbătut și hai să vedem ce vei afla astăzi. Cum soarele poate să-ți fie prieten sau dușman, și o să recapitulăm toate aceste aspecte. Ce înseamnă o piele bronzată frumos și sănătos? Cum să îți menții pielea frumoasă, bronzată, dar în același timp să fie și frumoasă și sănătoasă? Și câteva trucuri de final pentru o piele frumoasă și, bineînțeles, bronzată. Și hai să vedem acum toate aspectele pe care ne-am propus să le discutăm în seara aceasta. Și spuneam că soarele poate să-ți fie prieten sau dușman și că tu ești cel de fapt care alegi în ce postură este soarele pentru tine. Pentru că acesta ne bombardează cu radiații și benefice și mai puțin benefice, radiațiile de tip ultraviolet, de tip A, de tip B, care pot fi nocive pentru pielea noastră și în consecință pentru toată economia organismului. Radiațiile de tip UVC sunt cele care omoară bacteriile și care, într-un fel, au efect benefic. Și spuneam și cu alte ocazii că soarele îți poate fi prieten pentru că ne ajută să ne sintetizăm vitamina D, ne ajută să ne reglăm ritmul de somn veche, ne ajută în starea de bine și după ce te expui la o baie de soare, ți se sintetizează endorfinele și de aceea ai această stare plăcută. Poate sunt oameni care mai puțin știu acest aspect, dar soarele stimulează producerea de oxid nitric, acel gaz fără de care arterele noastre nu pot fi sănătoase. Și da, poate să omoare germenii nocivi, de aceea incidența infecțiilor, în special respiratorii, este mai mică vara, atunci când sunt radiațiile soarelui mai puternice decât iarna. Poate să-ți fie soarele dușman? Păi dacă lei, cum se zice, vrei să-l cari cu cârca, atunci apar arsurile solare. Apare stresul oxidativ, care tot datorită radiațiilor solare se declanșează în corpul tău. Îți face insolație, deshidratare și în final, prin expuneri prelungite și repetate, așa cum este și subiectul din seara aceasta privind bronzul, poate apărea îmbătrânire. Deci avem radiațiile UVA, care sunt cele care dau aging, îmbătrânirea, UVB sunt cele care burn, dau arsura și sunt cele care declanșează procesele oxidative în corpul nostru și sunt radiațiile UVC, acelea care gestionează foarte bine bacteriile. Pielea ta bronzată arată fantastic, însă în perioada imediat următoare bronzul se estompează. De ce? Pentru că pielea noastră nu o lași, nu o lepezi ca șarpele, dar ea se exfoliază în fiecare zi câte un pic. Se presupune că mai bine de 80% din praful pe care îl avem în casă este datorită exfolierii pielii noastre și atunci bronzul se estompează. Imperfecțiunile reapar, pielea se descoamează, apare acea exfoliere furfuracee care deranjează și este neplăcută. Fii întors din concediu, asta nu înseamnă că nu mai ai mai departe grijă pentru sănătatea pielii. Pentru că în radiații solare nu ești doar la plajă sau într-o meție sau doar la piscină, ci și atunci când te duci să-ți faci cumpărăturile și atunci când ieși din mașină în parcare până ajungi la supermarket. Așa că respectă măsurile de îngrijire, exact așa cum o făceai și la plajă, și la mare, și într-o meție, și la munte. Pe zonele expuse la soare, dă-ți cu protecție solară, pentru că pot apărea leziuni, pot apărea arsuri, care se pot transforma și pot declanșa stres oxidativ sau pot declanșa acele pete brune neplăcute.
Și bronzul, hai să recapitulăm, am mai discutat și cu în seminariile anterioare, este practic o reacție naturală la agresiunea razelor soarelui, practic este o reacție de autoapărare a organismului. Pielea se simte supusă în pericol din cauza radiațiilor solare și se închide la culoare pentru a se proteja. Practic, bronzul deteriorează pielea și grăbește procesul de îmbătrânire a acesteia. De aceea, trebuie să luăm măsuri speciale pentru ca bronzul să fie frumos, dar să fie în același timp și sănătos. În momentul în care ne bronzăm și ne expunem la soare, ați văzut acele radiații UVC, au efect antiinflamator și de aceea, pe timpul cât suntem bronzați, micile imperfecțiuni de natură acneică, în special, sau de expunerea punctelor negre mai puțin plăcute, dispar sau se estompează. Dar pielea care se cojește după bronz reprezintă modul în care corpul se regenerează și aici, din acest moment încep să apară aspecte neplăcute. Și atunci, cum reparăm efectele negative ale soarelui și cum facem ca bronzul să se păstreze în continuare frumos? Și luăm măsuri din interiorul nostru și din exterior, pentru că doar din exterior să realizeze anumite măsuri nu sunt suficiente. Din exterior, din interior, ce avem de făcut? Păi, în primul rând, o hidratare eficientă și o putem realiza cu gelul de aloe vera, conform celor spuse de vicepreședinta Forever pentru dezvoltarea de produse Holistot, o doamnă magnifică și, da, și bronzată și frumoasă, da? Aloe vera gel face ca totul să fie mai bun pentru tine, pentru că are un mod atât de frumos de a crește abilitatea corpului de a absorbi tot ceea ce consumi. Gelul, dacă ai o dietă sănătoasă, echilibrată, gelul nu face decât să sporească toate beneficiile acestuia. Și avem concomitent armonizarea organismului, avem și o bună hidratare din partea gelului de aloe și un aport semnificativ de elemente nutritive speciale, ceea ce înseamnă și se traduce inclusiv la nivelul pielii, părului și unghiilor, prin frumusețe și nu doar prin bogăție de nutrienți. Să ne aducem aminte că singurul conservant care îl avem în gelul de aloe vera este vitamina C și aceasta este importantă pentru că ea contribuie la refacerea colagenului, scheletul pe care se dezvoltă și o piele frumoasă și oase sănătoase și tot ce înseamnă țesut de susținere în corpul nostru. Avem un ajutor suplimentar prin absorbent care este vitamina C din surse naturale, cum spuneam, care să susțină partea importantă de regenerare a țesutului conjunctiv și în același timp, fiind stabilizată pe tărâțe de ovăz, nu doar că aduce cu sine și beneficiile acestor fibre, dar ajută și la motilitatea intestinală și la o mai bună absorție a vitaminei C. Răsfoim acum elementele benefice de tip suplimente pentru pielea noastră. Și aici enumerăm Forever Active Pro P, care cu amestecul său de bacterii sănătoase păstrează echilibrul microbian al corpului și astfel o asimilare foarte bună a elementelor nutritive, ba mai mult, având și zinc, acesta este cel care ajută la o multiplicare celulară bună, inclusiv la o multiplicare celulară bună a celulelor pielii. Fermin Complex este un ajutor fantastic pe care îl poți primi pentru sănătatea ta datorită colagenului marin pe care îl avem aici, datorită extractului de pepene franțuzesc, pepene galben franțuzesc, care aduce cu sine o hidratare importantă și bogăția de vitamină C, toate acestea într-un singur preparat special dedicat frumuseții. De asemenea, și Forever Marine Collagen, prin compoziția sa deosebită și subliniez aici că este unica formulă de colagen care are 7 tipuri de colagen, astfel încât să asigure o consistență potrivită a țesutului conjunctiv nu doar la nivelul pielii, ci în tot ce se cheamă organismul nostru. Deci contribuie la îmbunătățirea hidratării pielii, ameliorează
textura pielii, fermitatea, dar vine să susțină tot ce se cheamă tesut conjunctiv în corpul nostru. Forever Active HA este cura de acid hialuronic și de hidratare potrivită, fie că vorbim de articulațiile tale, oasele tale, fie că vorbim de arterele tale, fie că vorbim, da, de pielea ta. Și aici nu este folosit acul, pentru că este o formulă special realizată de către companie, astfel încât să poată fi asimilată pe cale digestivă. Și este însoțită și de extractul de ghimbir și de șofran, care împreună fac acel turmeric, practic, care asigură o protecție foarte bună antiinflamatorie. Arctic Sea este bogăția de acizi grași omega-3 și este foarte importantă pentru pielea noastră, pentru că omega-3 contribuie la menținerea catifelării pielii, a fermității și elasticității acesteia, poate preveni apariția ridurilor, are abilitatea de a bloca procesul de eliberare a enzimelor care sunt produse atunci când radiațiile ultraviolete afectează pielea. Acestea sunt beneficii pe care omega-3-ul le are strict asupra pielii. De asemenea, acționează la nivelul barierei de fosfolipide a pielii, acel strat protector lipidic al pielii, pe care o ajută să își mențină în interior apa, să fie cât mai catifelată și mai hidratată și protejează, într-o singură frază, pielea de efectele dăunătoare ale soarelui și ale poluării. Forever Eye Vision, bogăția asta de beta-caroten, vitamina E, vitamina C și zinc și, bineînțeles, de antioxidanții specifici din afine, din extractul Lutamax și zeaxantină, sunt elemente importante nu doar pentru sănătatea ochilor, pentru că produsul acesta a fost special creat pentru sănătatea ochilor, dar eu îl folosesc în programele de sănătate foarte des, pentru că, practic, mă ajută să păstrez sănătatea întregului organism. Cam așa putem să susținem pielea și da un bronz sănătos din interiorul nostru. Din exterior avem nevoie de hidratare intensivă. Avem nevoie în așa fel încât să păstrăm apa în interiorul pielii pentru ca aceasta să nu se cojească, să nu apară acel efect de decojire și să nu apară mai ales acel efect de decojire în straturi și în arii care să dea acele pete neplăcute. Și avem la bază aloe vera pentru toate produsele noastre, cu efectul său de stimulare naturală a colagenului și acidului hialuronic, cu efectele sale regeneratoare, cicatrizante, de atenuare a petelor maronii și de a reduce daunele expunerii la soare. Și mai mult, să reținem că produsele noastre toate au bază de aloe vera, adică principalul strat și principalul substrat în care sunt puse elementele nutritive este aloe vera, cel care, dincolo de toate efectele pe care le-am enumerat mai sus, ajută și la asimilarea celorlalte elemente nutritive pe care le avem în diversele creme sau soluții pentru pus pe piele. Și după ce te-ai bronzat, rutina de îngrijire, care de fapt ar trebui să fie rutina ta zilnică de îngrijire, dar acum cu atât mai mult, să fie demachierea, curățirea propriu-zisă, tonifierea, curățirea profundă ca pe care să o faci acum poate un pic mai des, dacă înainte o făceai, să zic, poate o dată pe săptămână, acum să o faci de 2-3 ori pe săptămână, ca să-ți asigure acea exfoliere și, bineînțeles, utilizare de măști de curățire. Apoi, hidratare cu utilizare de serumuri, de cremă de îngrijire de zi și de noapte și măcar o dată pe săptămână o mască intens hidratantă. Deci acestea sunt etapele corecte de îngrijire care, dacă îți formezi o rutină, să știi că mai mult de 5 minute seara, 5 minute dimineața nu ți iau mai mult decât că este greu să-ți creezi această rutină dacă până acum nu ai făcut-o. Și
Ce vrem de machierea să nu sar niciodată seara peste acest abiet, chiar dacă nu ești machiată, chiar dacă nu ai purtat machiaj, pentru că impuritățile adunate în timpul zilei rămân peste noapte și îți vor acoperi porii. Cu atât mai mult este nevoie să o faci inclusiv dimineața, pentru că și pe parcursul nopții celulele tale mor. La dispoziție două demachiante deosebite. Unul dintre ele este Hydrating Cleanserul din gama Infinite by Forever, iar al doilea este Refreshing Gel Cleanser din gama Sonia. Amândouă sunt fantastice. Primul este cu adresabilitate în special celor cu un ten mai sensibil. Cleanserul este mai bine pentru cele cu tenul gras sau tenul mix. Era și curățirea. În fiecare dimineață îți asigură un aspect neted și fin al pielii. Atenție pentru tenurile sensibile, ce ai de folosit, o exfoliere cam o dată, maxim de două ori pe săptămână, este suficientă și exfolierea trebuie să se facă cu elemente blânde. Ai la dispoziție două elemente, ai Smoothing Exfoliator, care este exfoliant natural și cu agenți enzimatici. Practic face și exfoliere mecanică, dar face și o exfoliere enzimatică, cea care este cu efect de peeling și îți ajută la o curățire profundă, dar în același timp delicată. Ai la dispoziție aloe scrub și o să-l mai pomenesc pe parcursul acestei sesiuni și când vorbim de exfolierea de pe corp. Cu ce poți să faci curățenia de pe ten? Păi poți să faci cu două elemente, cu avocado hand and soap, hand and face soap, care este un săpun extrem de delicat, de aceea poate fi folosit și pentru îngrijirea tenului, nu doar pentru corp, în special a tenului gras și care are nevoie de o curățire mai profundă. Aloe Liquid Soap este formula cremoasă, delicată și extrem de sportnică de săpun lichid. Eu personal îl folosesc și ca și demachiant. Și mă uitam pe aici să văd dacă am o dischetă demachiantă și să vă simulez un pic așa cum fac demachierea și același lucru puteți să faceți inclusiv cu refreshing cleanserul, cu toate. Deci se pune demachiantul sau săpunul pe cotoneta umedă, dacă se poate umezită cu apă minerală, pentru fiecare ochi folosești câte o cotonetă separată, se amestecă, se îndoaie cotoneta, se postează sub genele inferioare, sub ploapea inferioară, se închide ochiul și se desface apoi discheta de machiantă și se acoperă ochiul. Se menține undeva între 3 și 5 secunde, după care cu o simplă mișcare spre exterior se curăță tot machiajul și să știți că se poate face acest lucru inclusiv dacă folosești mascara. Atât de bine curăță. Și aici, repet, vorbim de liquid soap, vorbim de celelalte demachiante, toate pot fi folosite așa. Dacă păstrezi discheta doar la nivelul ploapelor și la nivelul genelor, nu te ustură ochii și în niciun caz nu va intra produs în ochi. Apoi, tonifierea. Pielea va intra mai bine în contact cu agenții de hidratare după dacă folosești un tonifiant. Și acesta trebuie să asigure o tonifiere fermă, dar în același timp să și hidrateze. Și ai două variante aici, ai aloe activator, care oferă nu doar hidratare și închiderea porilor, un pic mai efect astringent, iar balancing toner este mai delicat, mai hidratant datorită extractului de castravete și acelui de aloe vera adăugate suplimentar și bineînțeles al extractului de ceai alb, care este foarte bun regenerator.
un ten acneic sau pentru un ten mai iritat, ca și loțiune tonică, foarte bine poate fi folosit și aloe vert, pentru că are alături de gel de aloe vera, propolis, în cele 11 plante cu efect antimicrobian, antiseptic, are inclusiv anumite aspecte care să aibă efect astringent, cum ar fi santalul, cum ar fi limba mielului, care au salvia, care au efect astringent. Hidratarea o poți face cu mască de hidratare pe care să o folosești măcar o dată pe săptămână și cu serumuri și creme de utilizat în fiecare zi. Masca de hidratare și în același timp și de curățire, foarte potrivită, este cu gel de aloe vera, aloe vera gelii simplu, în care acum poți să pui tot felul de piureuri de fructe, poți să pui piersică, poți să pui prună, poți să pui măr ras și poți să completezi sau să pui de sine stătător mască cu miere. Apoi avem mask powder, îi zicem noi, care o poți prepara fie cu aloie activator, fie o poți prepara cu miere simplu sau cu gălbenul de ou, cu ce-ți dorești, care mască asigură și efect de lifting, asigură și efect de curățire, asigură și efect de tonifiere. Atenție un pic la tenurile sensibile și la tenurile cu perozice, pentru că datorită concentrației mare de gel de aloe vera, riscăm să accelereze un pic mai mult circulația și să se înroșească pielea puțin mai mult. Atunci este de utilizat mask powder împreună cu miere și atunci nu mai avem acest efect, iar pe pomeți să pui puțin înainte fie o pulverizare cu aloe vert, fie un pic de tapotare cu balancing tonerul. Masca biocelulozică, au o trec aici la hidratare, o iubesc foarte tare, lipsește de ceva vreme din stocuri și sperăm să o reavem. Masca de echilibrare a sebumului și mai ales acum pentru persoanele care au tenul gras sau mixt și care după ce ne-am bronzat, acesta are tendința să se reactiveze un pic mai fulminant decât în mod obișnuit, atunci Refining Gel Mask este potrivită pe care mască să o folosești seara înainte de culcare. Hidratarea o faci cu serumuri, cu Firming Serum pentru tenul sensibil și delicat, Hydrating Serum paradoxal pentru tenul mixt, pentru că acolo ai nevoie de hidratare, dar în același timp să nu fie efect gras. Apoi avem Restoring Cream, care este o cremă fantastică anti-aging și care o poți folosi ca și cremă de seară sau ca și cremă de zi, indiferent cum ar fi, o poți folosi dimineața și seara. Soothing Gel Moisturizer din gama Sonia, de asemenea, este perfect de utilizat pentru tenul mixt. Practic, gama Sonia știm cu toții că este pentru tenul mixt și pentru tenul gras. Ce poți să folosești? Mie îmi place să folosesc, de exemplu, aloe tip moisturizing cream ca și cremă. Mă uitam că eu sunt aici la birou, pe biroul meu și le am aici lângă mine și folosesc de obicei ca și cremă de zi aloe tip moisturizing cream, pentru că am în ea ceramide, am substanțe hidratante și menține aspectul tineresc al pielii, dar seara folosesc R3 Factor, care este fantastică pentru partea de hidratare și pentru partea de curățire. Da? Am acidul glicolic, care este foarte bun, acid tartric, acidul malic, alfa-hidroxiacizi, care fac o regenerare foarte bună a tenului și mie îmi place să o folosesc ca și cremă de seară. Aloe Propolis Cream și Illuminating Gel vin foarte bine
să păstreze hidratarea, să ofere efect tonifiant, să ofere efect de uniformizare și efect matifiant, care sunt extrem de benefice acum când pielea se poate păta și poate fi un pic așa cu aspecte de discontinuități datorită bronzului. Să nu uităm de îngrijirea specială a ochilor. Și aici câteva trucuri, poți să pui crema ta de îngrijire de ochi, care bineînțeles că trebuie să fie Awakening Eye Cream, poți să o menții la frigider și să o aplici rece, sau poți, pentru băutoarele de ceai, din mai ales ceaiul nostru, poți să păstrezi pliculețele într-o cutiuță la frigider și după aceea să le stropești cu puțin păr și să le pui pe pungile de sub ochi, cu care se mai întâmplă să ne trezim dimineața. Spuneam că de îngrijire să folosești pentru ochi Awakening Eye Cream și bineînțeles Alpha Eye Factor, care este un serum fantastic, care poate fi folosit și este extrem de versatil. Poți să-l folosești inclusiv pe vârful firelor de păr, pentru cuticule, dar da, poți să-l folosești pentru îngrijirea specială a ochilor. Și acum câteva lucruri. În primul rând, pentru consumul de apă. Să știi că doar pe jumătate este adevărat că urina transportă produsele secundare chimice și toxice afară. Prea multă apă consumată pe stomacul gol deodată nu îmbunătățește acest proces de curățare. De aceea, apa se poate bea cu guri mici, puțin câte puțin, care să împiedice supraîncărcarea rinichilor și astfel să ajute organismul să fie curat și hidratat constant. Aici căutați în YouTube-ul companiei, sunt trucuri de măști pe bază de miere, unde poți să asociezi diverse alte creme de ale noastre și le găsești la seminarul pe care l-am ținut anul trecut despre miere. Dă un search în YouTube-ul companiei și vei găsi toate aceste trucuri deosebite pentru măști. Le-am pus aici, sunt măștile cu avocado, cu ulei de măsline, cu ulei de argan, cu ulei de prun. Poți să folosești acum roșia, este un exfoliant foarte bun acum, îl poți asocia cu miere și să faci o mască fantastică. Atenție, poți să faci o mască fantastică și pentru corp. Poți să faci împachetări, mască de împachetări anticelulitică, poți să faci o mulțime de lucruri cu mierea. Poți să faci gomaș și poți să faci, dacă pui în miere sau dacă ai mierea zaharisită, da, poți deja ai un foarte bun exfoliant și poți să-l folosești. Hai să vedem acum puțin câteva reguli pentru îngrijirea corporală, pentru ca aceasta să fie cât mai plăcută. În primul rând să alegi cât place ție, dacă este vorba de duș sau baie în cadă. Eu sunt cu baia în cadă, așa îmi place și îmi pun și ulei esențial, care îmi place să-l pun în sare iodată. Este singurul loc în care folosesc sarea iodată, în rest nu. Și putem să folosim temperatura optimă de 40-43 de grade. Atenție, când ne spălăm părul, acesta îl spălăm la începutul băii sau dușului, pentru că ingredientele pe care le avem în balsamul de păr și în duș să nu rămână pe ten, că nu întotdeauna sunt toate potrivite pentru tenul nostru. Așa că este bine să le folosim. Ingredientele din gelul de duș să fie delicate, după baie să folosim un prosop moale și fără să ne frecăm corpul, ci doar să îl tapotăm, fără să facem acea frecare a corpului imperioasă și, bineînțeles, să aplicăm o loțiune de hidratare. Și aici avem câteva lucruri care ne ajută fantastic din produsele noastre. Unul dintre ele este Aloe Body Wash, care este un produs absolut fantastic, cu ingrediente deosebite, care miroase absolut fantastic, ca să nu zic bestial, deci eu îl iubesc foarte tare, gelul de duș, care, atenție, nici nu-ți dă voie ambalajul și consistența lui să pui prea mult pe lufă, pentru că chiar nici nu ai nevoie să pui prea mult pe lufă. Ba mai mult, a fost premiat la Pure Beauty Award în 2021 ca fiind cel mai bun gel nou pentru duș și baie.
Spuneam de să pun cu avocado, că îl poți folosi și pentru corp și pentru ten. Alegerea este a ta dacă îl folosești. De exemplu, soțului meu nu-i place gelul de duș, îi place foarte mult să simtă să pun solid pe el. Și atunci avocado face and body este fantastic pentru cei care preferă așa. Pentru corp poți să folosești aloe scrub care realizează exfoliere delicată și care permite și utilizarea zilnică și reînnoirea celulară. Se face o curățire mecanică foarte delicată datorată particulelor de jojoba, acestea simulând sebumul uman. Pe deasupra poți după aceea să dai cu aloe body lotion, care aloe body lotion este absolut fantastică pentru cei care iubesc să folosească o cremă pe corp. Și este perechea potrivită și perfectă pentru aloe body wash, pentru că aceasta hidratează profund pielea corpului. Menține și favorizează hidratarea, are o consistență delicată, nu lasă pielea unsuroasă și te poți îmbrăca imediat, nu trebuie să stai, știu și eu, să intre în piele și poate fi folosită și de el și de ea, lăsând o senzație mătăsoasă, non-grasă, extrem de plăcută. Deci, are textură delicată de loțiune. Este fără silicon pentru toate tipurile de piele, lasă pielea mătăsoasă fără să fie senzație unsuroasă și toate aceste lucruri sunt datorate ingredientelor sale deosebite. Și avem esterii de ulei de jojoba, cei care simulează sebumul uman, avem hidratare deosebită prin hialuronatul de sodiu și prin aloe, avem uleiul de argan și ingredientele florale ușoare, care să facă buna lubrifiere a pielii și refacerea stratului lipidic a acestuia și, bineînțeles, mirosul plăcut. Practic, fiecare dintre aceste ingrediente și aici aș sublinia suplimentar uleiul de macadamia, care oferă un conținut ridicat de acizi grași, care să refacă, cum spuneam, stratul lipidic al pielii. Așa că beneficiile aloe body lotion se văd în fiecare zi, îl poți utiliza în fiecare zi. Acum te va ajuta să-ți păstrezi pe pielea corpului umbros, uniform și fantastic. Deci, practic, când simți nevoia de o loțiune de zi cu zi care să-ți lase pielea moale, poți să folosești din creștet până în tălpi. Poți să folosești pe corp asociat cu uleiurile esențiale, poți să folosești ca și cremă de mâini, poți să folosești ca și cremă de corp, ca și cremă pentru picioare, pentru călcâie, pentru zonele care au tendința de rugozitate. Nu de pomană, luna aceasta este produsul lunii, pentru că mai mult ca oricând, în această lună este de folosit aloe body lotion. Nu uităm de cooling lotion, care mai ales acum pe căldura asta este absolut fantastic cu efectul său de răcorire. Mie îmi place foarte mult pentru că înlătură efectul neplăcut al mușcăturilor și înțepăturilor de țânțari, va ține și țânțarii la distanță datorită eucaliptolului pe care aceasta îl conține. Este foarte bun, mai ales acum când se mai întâmplă să se mai umple picioarele datorită căldurii și dacă stai mai mult pe tocuri, este un efect fantastic. Și acum câteva trucuri. Să folosești uleiurile esențiale. Lavanda pentru efect de calmare. Difensul pentru efectul său anticelulitic foarte bun, pe care poți să-l folosești în special în îngrijirea corpului. Binta, poți să o folosești în pulverizator, deci în mini pulverizatoare, poți să o folosești pentru efectul său de răcorire și lămâia pe care să o folosești doar seara
repet și subliniez, în prezența soarelui și care poate înlătura foarte bine acele pete brune care pot apărea prin expunerea intempestivă la soare. Și te sfătuiesc să intri pe YouTube-ul companiei, să cauți seminarul pe care l-am ținut special dedicat uleiurilor esențiale și să găsești acolo cum să le folosești pe fiecare dintre ele. Câteva trucuri de imagine. Unul dintre ele este cel legat de machiaj. Dacă vrei să-ți păstrezi bronzul, poți să folosești un fond de ten un pic mai închis. În rest, poți să lași machiajul cât se poate de ușor. Să pui doar puțin blush pe obraz, la ochi doar un pic de eyeliner și puțin luciu, puțină mascara și foarte puțin fard. Fardurile să fie cu nuanțe sidefate, roz, aurii, nuanțele pastelate de tip albastru și verde fosforescent îți vor scoate bronzul în evidență. De asemenea, poți să scoți bronzul în evidență și prin vestimentație. Și în seara asta mi-am scos bronzul în evidență cu o bluză fosforescent roz. Poți să faci acest lucru. Albul este o ținută elegantă oriunde te duci, fie că este rochie de seară, fie că este ținuta office, o ținută de tip colonial este fantastică și contrastează foarte bine cu o piele bronzată. De asemenea, poți folosi culori neon, cum ziceam că am eu în seara aceasta rozul neon pe care îl am, dar poți să folosești turcoaz, roz, verde, verde mentă și orice culoare pastelată. Ai aflat astăzi cum soarele poate să fie prieten sau dușman, este alegerea noastră, ce înseamnă o piele bronzată frumos și sănătos, cum să îți menții pielea frumos bronzată și câteva trucuri pentru o piele frumoasă și bronzată. Eu îți mulțumesc, o să te rog să fii foarte atent la adresa de e-mail pe care am postat-o aici, pentru că este posibil în anumite situații să te rog să-mi trimiți pe mail întrebarea ta și mai mult o să vă rog să citiți acum, în acest moment, rugămintea mea prin care să îmi adresați corect și corespunzător mesajele, astfel încât să vă răspund corect, concis, fără să vă supărați pe mine dacă nu sunt în situația de a vă răspunde, pentru că numai având informații complete și eu pot să dau un răspuns cât se poate de complet și de profesionist. Vă mulțumesc pentru înțelegere și vă rog încă o dată insistent să citiți mesajul pe care vi l-am adresat.